Într-o zi de toamnă posomorâtă cu picături de ploaie care dansau pe geamuri, Maria stătea la birou privind absent afară. Ofta adânc și se întrebă cu voce tare: ce pot face într-o zi atât de mohorâtă? Parcă nimic nu mă tentează. Deodată ușa camerei se deschise cu un scârțâit vesel și Ioana, sora mai mică a Mariei, își făcu apariția cu un zâmbet larg pe față. „Hai afară să ne jucăm!" exclamă ea, arătând spre cizmele de cauciuc colorate pe care le ținea în mână. Dar Maria doar clătină din cap, prea plictisită pentru a se entuziasma. Ioana o privi cu compasiune și spuse: „Știi, e păcat să fii atât de serioasă. E minunat să fii copil și să te bucuri de lucrurile simple." Cu aceste cuvinte ieși în fugă din cameră, lăsând-o pe Maria să privească în continuare pe fereastră. Afară, curtea era plină de băltoace strălucitoare. Ioana sărea cu bucurie dintr-una în alta, stropind în toate direcțiile. Haina ei galbenă de ploaie strălucea în contrast cu cerul cenușiu, iar râsul ei cristalin răsuna în toată curtea. Maria o privea fascinată. Amintiri din copilărie începură să-i inunde mintea. „Cât de mult îmi plăcea să mă joc în ploaie!" își amintia. „Purtam mereu haina mea albastră cu model de pisicuțe și alergam fără griji prin băltoace." Gândul la vremurile trecute o făcu să zâmbească. Își aminti cum, după ploaie, obișnuia să numere râmele care ieșeau la suprafață. „Probabil că acum mi-ar fi frică de ele," se gândi amuzată. Fără să-și dea seama, Maria se trezi ridicându-se de la birou. Într-un moment de spontaneitate, își luă haina verde de ploaie și cizmele de cauciuc și ieși în curte. „Pot să mă alătur și eu?" strigă ea către Ioana. Sora ei mai mică sări de bucurie și o invită într-un concurs de sărituri în băltoace. Curând, ambele fete alergau și săreau prin curte, râzând și stropindu-se una pe alta. Când au obosit de atâta alergat, s-au apucat să caute și să numere râmele. Ioana țipa de fericire la fiecare descoperire, iar entuziasmul ei era contagios. Maria se trezi curând la fel de încântată, uitând complet de plictiseala de mai devreme. Ploaia continuă să cadă ușor, dar acum Maria o vedea ca pe o binecuvântare, nu ca pe un inconvenient. Se simțea revigorată și plină de energie, bucurându-se de momentul prezent alături de sora ei. Seara, când s-au întors în casă, ude și pline de noroi, dar cu zâmbete largi pe fețe, Maria realiză cât de important este să vezi partea bună a lucrurilor. O zi care părea plictisitoare se transformase într-o aventură plină de bucurie și amintiri frumoase. Dacă v-a plăcut această poveste despre cum să găsim bucurie în momentele simple ale vieții, nu uitați să dați like și să vă abonați la canalul nostru Grafica Animată pentru mai multe povești inspiraționale și animații minunate.